Bună! Numele meu este Tora, iar astăzi vă voi prezenta un telefon de buget, mai exact telefonul Xiaomi Redmi 6. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să vă activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Xiaomi cum? Nu știi ce e Xiaomi? Este un producător de telefoane din China care se află pe locul 4 la nivel global. Acest model a fost lansat luna trecută în China și acum este disponibil și pe cel.ro în aceeași cutie roșie, așa cum ne-a obișnuit Xiaomi pentru toată seria Redmi. Prețul pentru acest telefon este în jur de 700 de lei. Acestea fiind spuse, haideți să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Găsim, bineînțeles, telefonul, cărticica telefonului, încărcătorul, cablul USB și cheița telefonului. Modelul Xiaomi Redmi 6 are un ecran IPS ce măsoară 5,45 inch în diagonală, e o rezoluție HD+, adică 720 pe 1440 pixeli și un aspect 18 pe 9 cu o densitate de 295 pixeli per inch. În partea superioară se regăsește casca pentru apeluri, alături fiind amplasate camera frontală de 5 megapixeli, iar în dreapta senzorul de proximitate. Spatele este făcut din plastic cu un finisaj mat ce are o aderență bună. Tot aici găsim și senzorul de amprentă împreună cu cele două camere foto și blițul LED, despre care vorbim un pic mai târziu. În jumătatea inferioară se regăsește grila difuzorului și deasupra acestuia logo-ul și inscripțiile producătorului. Pe laterala din stânga sunt cele două sertare, unul pentru SIM-uri, deoarece telefonul are suport dual SIM, și celălalt pentru cardul microSD. Mai departe, pe partea din dreapta, sunt butoanele de volum și power. În partea superioară se regăsesc jack-ul audio cu microfonul secundar, iar în partea de jos, mufa de încărcare micro-USB și microfonul principal. Toate acestea adunate cântăresc 146 de grame, iar telefonul se simte foarte bine în mână. La capitolul software, Xiaomi nu au fost rezervați și au lansat dispozitivul cu ultima versiune de Android, adică 8.1 Oreo, alături de interfața MIUI 9.6. Pentru a putea păstra un preț accesibil, au ales ca procesor MTK 6762, ajutat de acceleratorul grafic PowerVR G8320. Există două variante ale acestui model și anume, una cu 3 GB RAM și 32 GB spațiu intern de stocare, iar cealaltă cu 4 GB RAM și 64 GB intern. În testele noastre sintetice, cum era de așteptat, rezultatul nu este unul surprinzător, dar raportat la prețul acestuia, telefonul se mișcă fluid prin meniu și prin aplicații. În Geekbench 4 a scos 824 de puncte în single core și 3661 puncte în multicore. Nici în AnTuTu nu suntem uimiți, scorul final fiind de 75.834 de puncte. La capitolul fotografie, Xiaomi Redmi 6 s-a descurcat destul de bine, în condiții de luminozitate bună, reușind să păstreze un zgomot redus și un nivel de detaliu destul de ridicat. Camerele de pe spate sunt dotate cu un senzor de 12 megapixeli și celălalt de 5 megapixeli, ambele având o deschidere f2.2 cu mențiunea că cea din urmă este folosită pentru adăugarea efectului de bokeh în fotografii portret. În lumina scăzută, povestea se schimbă, iar camerele nu mai păstrează același nivel de detaliu, reușind totuși să mențină zgomotul la un nivel acceptabil. În ceea ce privește filmarea, Redmi 6 este capabil să filmeze Full HD la o rată de 30 de cadre pe secundă. Totuși, ar trebui să ai o mână de piatră, deoarece nu există niciun fel de stabilizare optică sau electronică. În concluzie, Xiaomi Redmi 6 este un telefon ce ține nu doar cu buzunarul tău, ci și cu nevoia ta de a consuma conținut media sau de a-ți trimite selfie-urile pe rețelele de socializare. Trebuie să ținem cont că este un telefon de buget ce se descurcă acceptabil în sarcinile de zi cu zi, iar bateria de 3000 mAh te va ține departe de priză chiar și 2 zile la o utilizare moderată. Ca alternative la acest produs, ai putea alege de exemplu Huawei Y7 Prime 2018, ce are un display mai mare, sau de la un producător mai cunoscut, Samsung Galaxy J5 2017, ce are un aspect metalic mai apropiat de gama premium. Eu am fost Tora, nu uitați să verificați descrierea pentru alte linkuri utile și prețul actualizat. Până data viitoare, o zi frumoasă!